Bună ziua! Am ajuns la stupina LG. Se pare că avem un zbor de curățire foarte frumos, aglomerație de albină. Superb, albina nu este agresivă, timpul teribil, 17 grade. Am putea zice că suntem în plin cules la floarea de salcâm. Superb, superb! De la stupina LG vă dorim numai bine, o iarnă ușoară. Și să ne întâlnim în primăvară cu efective sănătoase, puternice și dornice de muncă. La revedere!